Salut tuturor, numele meu este Aibil și bine v-ai găsit la un nou episod pe acest canal cu nimeni în alta serie decât Pisicile Pădurii. Cum v-am promis acum cam 6 zile, azi e joi, cred că 7 de acum. Da, mă grăbesc puțin că am mai filmat de 2 video și nu mi-a ieșit, am schimbat butoanele. Și dacă nu știți de ce a trebuit să schimb niște butoane, pentru că facem ceva ce n-am mai făcut pe acest canal. Adică top 10 pisici din Pisicile războinice, nimeni altele. Sunt părerile mele, nu le judecați, vă rog. Și dacă aveți alte păreri, scrieți în comentarii topul 10 al vostru. Și dacă nu apare pisica voastră preferată, na, asta e părerea mea. Hai să începem. Pe locul 10, chiar dacă nimeni nu și-a așteptat nici măcar să apară în topul ăsta, este nimeni altul decât Blană de Ferigă. Chiar dacă unii zic că este supraestimat sau, nu știu, zic și eu, plictisitor, mai zic unii, mie îmi place de el, mi se pare că are o doză de amuzament, care o are și mentorul său, Dungăcenușie, care e și el în topul ăsta, nu vă spun unde, normal, ca să stați până la sfârșit. Da, îmi place că și-a primit ucenicul prea devreme, ca și Inimă de Foc de altfel. Da, adică și-a primit ucenicul în cartea 5, adică pe labă roșcată. Și cu carte mai târziu a pierdut-o ducându-se cu stea de tigru. Labă de mărăcine n-a acceptat, dar dacă n-ați ajuns acolo să ajungeți. Și dacă ați trecut, bravo! Apropo, în comentarii să-mi spuneți la ce carte ați ajuns. Și nu prea sunt multe spus despre el, dar mie îmi place de el. N-aveți cum să îmi schimbați părerea și hai să trecem la următorul caracter. Următorul este nimeni altul decât Stea Înaltă. Despre el nu prea sunt multe de zis, adică a avut o mică colaborare, prietenie, întâlnire, cum vreți să ziceți voi, cu Jake, tatăl lui Stea de Foc. Da? Chiar dacă a fost dat afară din pădure, tot a avut puterea de a-și conduce clanul și mult timp după, adică a fost pe toată seria întâi lider. A avut o super ediție foarte faină, din câte am auzit eu, n-am citit-o, dar vreau să o citesc. Și mi se pare că e un caracter care își merită locul, chiar dacă aș fi vrut la început să-l pun pe locul 10, dar nu știu ce să zic, nu prea sunt multe de zis despre el. Adică nu prea s-o axat povestea din prima serie, adică cea mai importantă pe el. Dar este un caracter bun, blând, înveți multe de la el, e înțelept. Îmi pare rău că, apropo de Clanul Vântului și el, că știu pomoare între cartea 6 și 7, dar asta e. Și, cum am spus, nu prea sunt mult despre ea, așa că hai să trecem la următoarea pisică, care este nimeni altul decât Inimă de Leu. Îmi venea în cap doar numele lui în engleză, Lionheart. Da, chiar dacă a trăit puțin, n-a fost secund doar 17 capitole și nu prea sunt multe chestii de despre el, pentru că nu prea se știe mai nimic despre el, mi se pare un războinic bun, de încredere, ca și-a meritat postul de secund alea și puține 17 capitole. Îmi pare rău că a murit înainte ca Dungăcenușie să devină ucenic, tot traduc vorba de el, se pare, dar nu știu, îmi pare într-un fel bine că măcar a apărut și că poate chiar să n-apară în serie. Apropo, și uitați un fapt despre el. Blană de Ferigă și Blană Fumuie sunt puii lui. Da. Dacă știați, ziceți da în comentarii, dacă nu ziceți nu, logic. Așa, apropo de el, știați că cumva a avut încă 2 pui, adică Labă luminoasă, chip pierdut, adică sau Inimă luminoasă și Gheara ascuțită? Da, au fost și ea puii lui. Chiar că s-au născut prea târziu, dar cred că e o minciună. Spuneți în comentarii cum credeți voi. Iar următoarea pisică este Coadă de Nor. Serios, cred că nimeni nu se aștepta să fie chiar Coadă de Nor pe locul 7, nu? 7. Dar nu sunt multe de zis nici despre el, pentru că mi-am păstrat informații pentru cei din locurile de mai sus. Dar îmi place mult de el că pare așa o mică trece peste reguli și mi se pare puțin cam încăzut și
altele, dar își merită locul în lista asta, își merită locul în Crown 20-ului. Mi-ar fi plăcut să ajungă secund după plecarea lui Dunga Cenușie, cei drept. Ai fost destul de drăguț. Dar ce să-i faci? Na. Așa că a ajuns pe locul 7. Na. Apropo, voi credeți că a murit? Eu nu prea știu. Dacă știți, voi ziceți-mi în comentarii. Eu nu știu dacă a murit. Și apropo de personaje care au murit cu puțin timp după ce a murit și Stea de Foc. Următorul personaj este nimeni alta decât Furtună de Nisip. Ați auzit bine, oameni buni, Furtună de Nisip este pe locul 6 în clasamentul meu. Nu sunt multe de zis pe ea, chiar aproape deloc, că n-a avut un ucenic în toată seria 1. Nu prea știu de seria 2, că n-am ajuns la cartea 6, sper să termin până se termină luna. Și nu știu, îmi pare bine că a făcut pui cu Stea de Foc și că au devenit buni și toate alea, dar nu e un personaj chiar așa interesant. A ajuns aici doar prin faptul lui Stea de Foc. Și asta ne aduce la cineva în rudii cu ei care este Bățul, glumesc, este Pană de Gaiță, da. Nepotul lor, Orb, îmi pare, l-am adus aici de fapt, pentru că este orb, cum am spus și mai înainte, și e interesant să ai un protagonist orb, care apropo are și un băț, după cum vedeți. Da, și îmi pare bine că a fost adăugat un astfel de personaj cu un handicap, ca să zic așa, de genul ăsta. E interesant că poate chiar să ajungă și Pisică Vrace într-un final și să aibă și un ucenic. Îmi pare rău că moare în final, da. Dar cam toți mor în afară de asta, cum se cheamă, Flacăre de Leu, îmi venea numele lui în engleză, Lion Blades, apropo. Și da, nu prea sunt multe de zis nici despre el, pentru că nu l-am văzut în nicio serie sau ceva. Dar pot să zic ceva despre seria în care apare el, în Puterea celor 3. De ce este înlocuită, Frunza de Laur? De ce? De ce o adăugați pe aripă de porumbel? Nu mi se pare corect. Arată ca o proastă, serios acum. Nu-mi place. Și mai ales povestea romantică cu Inimă de Tigru cam duce personajul aripă de porumbel în jos. Dar noi nu vorbim de aripă porumbel, vorbim de Pană de Gaiță. Nu prea sunt multe nici despre el, dar na, e opinia mea. Am zis mea. Da, și nu mă hateriți că am zis că e proastă Davering, așa, Davering, Pană de Porumbel, că ăsta e numele ei în engleză. Da, nu mă hateriți că na, asta e părerea mea, din nou zic. Și următorul personaj, când că este un el, este chiar o rudă apropiată de-a lui, Pană de Gaiță. Și acela e personajul principal din primele 6 cărți și are o serie, o super versiune a lui, Stea de Foc. Exact. Stea de Foc e pe locul 4, nu pe 1 sau pe 2 sau pe 3, cum v-ați așteptat. Da, îmi place de el logic pentru că este primul personaj principal care a fost și primul personaj principal din toată seria care a fost un pistol de casă, n-a vrut să se întoarcă cum a făcut Coadă de Nori, de Coadă de Nori pe 7. Și da, multe de zi, sper că a ajuns ușor de la pistol de casă, prostovan și micuț, la un lider măreț care a trăit multe luni. Apropo, a avut cea mai lungă carieră de lider din toată seria de 40 de cărți a Pisicilor Războinice. Mai exact, din câte mi-aduc aminte, vreo 19 cărți a fost lider el. Da, 19. Și mi se pare că Stea de Mărăcine a fost lider vreo 13-14, dar nu mai țin minte exact. Ideea că sunt multe de zis despre el, că a făcut pui că își dorea un fiu, nu o fiică, niciodată nu și-a doi fiice, cred. Cred că își dorea să aibă un ucenic fiu de-a lui, presupun și eu. A fost un lider bun, e un lider bun. Am zis a fost pentru că am uit în cartea 24, Ultima Speranță. Îmi pare rău de el. Și nu știu, nu prea am zis multe în cap despre fix în momentul ăsta. Îmi vine mai mult amorul ăla cu Frunză Ruginie din prima carte până să moarea. Rip Frunză Ruginie în comentarii. Și asta ne aduce fix undeva meu, adică
Locul 3 este acordat nimeni alta decât, am zis nimeni alta de atâtea ori în video ăsta m-am săturat, Frunză Ruginie. Da, nimeni nu cred că o preferă pe Frunză Ruginie. Eu da, e pe locul 3. Chiar dacă nu sunt chiar multe, aproape deloc de zis despre ea, lucruri. E un personaj interesant, drăguț, totdeauna mi-a plăcut, chiar am plâns la moartea ei, sincer. Mi-a părut rău de primele 2 cărți, după aceea mi-a trecut și îmi pare bine că a apărut în imaginația lui în Inimă de Foc, adică în visele lui. Dar îmi pare rău că a murit în ultima speranță, spiritul ei a murit. Mă întreb când cine s-a reîncarnat. Scrieți ce credeți în comentarii. Mă încurc. Da, și următorul personaj este Dungă Cenușie. Da, fraților, Dungă Cenușie pe locul 2. Da, îmi pare bine că a trăit până la sfârșit și trăiește. A avut 2 povești romantice cu Părul Argintiu și Mili, așa se zice, da. Îmi pare bine că a fost bun și asta cu copiii lui, 2 cărți sau că alte, nu mai țin minte exact. O să văd din ce carte a plecat, copiii lui și s-a întors. A fost un prieten bun, este un prieten bun și loial. A fost secund cel mai mult din toți secunzii lui Inimă de Foc. Stea de Foc, pardon. Și da, îmi pare bine că trăiește. S-a înțeles bine cu puii lui. Apropo de puii lui, mai știi ce s-a întâmplat lui Breană de Piatră la Muntele Doasei, Breană de Piatră în comentarii din nou. Și da, și ultimul, dar nu cel din urmă, în niciun caz, personaj de pe primul loc e Vifor Alb. Da, oameni buni, Vifor Alb este preferatul meu, doar. Deci din prima capitol care l-am văzut, nu mai țin minte în ce capitol a apărut, parcă în 4 în prima carte. Mi-a plăcut, mi-a părut rău când am uit la bătălia cu clanul Sângelui, ucis de Ciolan. Îmi place de el că a fost un războinic loial, bun, a trăit destul de mult, cred că vreo 5 ani. Nu e în top 5 pe cel mai bătrâne pisici, nepisici războinice, dar a trăit. Da. Și da, asta e părerea mea, n-aveți ce să face decât să scrieți în comentarii topul vostru 10. Dacă v-a plăcut acest videoclip, nu uitați să lăsați un like și să nu vă gândiți că termin aici, să mai vorbim despre Vifor. Na, 13 minute e puțin din video, nu? Da. Ceea ce v-am spune despre Vifor, adică îmi pare bine că a trăit destul de mult, cum am spus. A avut pui pe final, ceea ce e și mai bine pentru că i s-a perpetuat specia din trăsăturile lui, Măcrișor și ceilalți 2, că nu știu numele la ceilalți. Da, mi-a părut bine că l-a ales secund Inimă de Foc pe el, Stea de Foc, Doamne ce mă încurc. Și da, chiar e bine plasat el ca locul 1 pentru mine. Și dacă v-a plăcut, vă rog să lăsați un like, acum chiar termin. Vă rog să vă și abonați dacă v-a plăcut în același sens. Și noi ne vedem la episodul viitor, episodul 4 din Pisicile Pădurii. Pa, pa!